Bună seara, bună seara, nașule. Să fiți iubiți, am venit cu Cătălin de la București, special ca să... Bună seara, Cătălin. Bună seara și felicitări. Uite cum primesc eu ajutoare. Da, nu aveai nevoie, dar am zis din solidaritate să fim și noi aici. Din solidaritate brașoveană, în primul rând. Și brașoveană și, uite, să fiți iubiți, nu știu dacă am povestit vreodată, dar și eu sunt stegar. Am întrerupt, a fost intrare, nici eu n-am știut că ajung colegii. Eu sunt stegar, secția mea se chema 552, parcă. Erau niște strunguri, sau 550, erau niște strunguri de alea uriașe. Și eu am fost luat cu forța de acasă de sectorist, fiindcă nu am respectat repartiția de liceu. Și atunci, în 89, m-au luat în octombrie și vreo 2 luni și ceva până la Revoluție, Loviluție, am fost stegar. Eram într-un fel condamnat la locul de muncă, aveam 4 strunguri de alea mari, dacă știți cum erau tunurile alea mari, aveau parcă 6 sau 8 țevi și eu trebuia să alimentez cu bare de fier, băgam câteva tone de material pe zi și verificam piesele cu șublerul, dacă respectă cotele, schimbam cuțitele la strung și aveam un salariu uriaș. Pentru că lucram, nu știu, la normă sau nu știu cum era, acord global. Nu, acord individual. Sau individual. Și uitați cum e viața, că ne întâlnim pe Nașul TV, televiziunea liberă. Gestul nostru eroic a avut rezultate, cel puțin la mine, pentru că în 89, când auzisem pe 21 că a fugit Ceaușescu, așa am auzit. Nu, 21, nu, pe 21. A venit un zvon în fabrică. A fugit Ceaușescu încă din 21. Da. Și sigur era o minciună, dar noi așa am auzit, eu și cu un alt băiat care era o încurajare. Nu știu ce a fost. Eram condamnați la locul de muncă, fiindcă eu trebuia să fiu la 6 dimineața la fabrică și era un tovarăș, cred că era de la Secu, care verifica dacă sunt la 6 dimineața și plecam la 4. Deci veneam primul și plecam ultimul. La cantină doamnele mă iubeau foarte mult și îmi puneau porție dublă tot timpul. Aveam și carne, ceea ce era mai greu pe vremea respectivă. Și țin minte când am auzit zvonul acela, eu cu celălalt coleg de muncă, să zicem, forțată, am făcut grevă. Adică am oprit strungurile. Din lavetele alea, dacă țineți minte, erau lavetele alea așa, am făcut și un steag și de acolo am plecat cu colegul meu spre Universal, acolo unde a fost prima barieră de soldați. Și eram foarte fericit, dar știți de ce am făcut-o? Pentru că știam că în urmă cu 2 ani, la Europa Liberă, ascultam toate poveștile, toate dramele despre dumneavoastră. Și gestul ăla cred că a avut impact la toată generația asta a mea de copii revoltați. Eu aveam 19 ani și ne-a dat curaj. Adică nu ne-a fost frică, mie și acelui tânăr, și țin minte să vă dau un exemplu ce înseamnă să fii singur împotriva sistemului, cum ați fost dumneavoastră. Pe 21, după ce am plecat din secție cu băiatul respectiv, a venit unul de la securitate să întrebe de noi. Dom'le, ce-i cu ăștia? Și aveam un maestru Sas, nu mai țin minte cum îl cheamă, dar un om deosebit, care era maestru pe zona respectivă. Și Revoluție, mă rog, ce a fost Loviluție, pe 24 maestru mă caută acasă, aflase adresa mea probabil din fișa de pontaj și zice să nu mai vină copilul la fabrică. De ce? Pentru că deși era Revoluția Poporului, cum ne-au mințit ăștia la televizor, pe 23 cine mă căuta la fabrică să dea de mine? Același securist care fusese și pe 21. Și mi-a zis, maestru era aproape de pensie, mai avea vreun an, zice să nu mai vină băiatul că l-arestează. Eu în inconștiența mea, pe 26 parcă decembrie sau 27 mă duc la secția mea și nu o să vă vină să credeți, toată secția m-a ales liderul Frontului Salvării Naționale pe secția respectivă. Declarație istorică. Nașul TV. Și m-au urcat pe... Era un motostivuitor din ăsta, au pus niște scânduri, m-au urcat acolo să așa, m-a aplaudat toată secția și le-am spus, oameni buni, eu nu cred în revoluția asta, îmi pare rău că vă spun, eu mă gândesc să plec din țară, că ce am văzut la televizor pe mine nu mă păcălește. Și de atunci
Chiar am și plecat din țară. Vreo 2 ani am tot fost cochetat cu ideea să rămân în Franța. N-am rămas, m-am întors și uite că am ajuns unde am ajuns. Dar întotdeauna, pentru mine 15 noiembrie 87 a fost începutul sfârșitului unui regim nu doar totalitar, ci un regim anticreștin, un regim care dorea să distrugă omul și să construiască omul nou. Și dacă vreți, astăzi și este astăzi Nașul TV, are puțin din spiritul pe care, de curaj, de libertate, de revoltă pe care l-ați avut dumneavoastră în 15 noiembrie 87.